Poezia spune, mai coboară deodată de pe-al veșniciei plai, să areți drumul către ceruri și cărarea către rai. Mai arată-ne iar țara unde curge lapte și miere, întărește-ne, Iisuse, dându-ne a ta putere. Căci din valea umbrei morții privim toți spre Canaan. Hai și ne descrie țara ce dincolo de Iordan. Hai, arată-ne cărarea, drumul acela minunat pe care a umblat Ilie când la ceruri l-ai luat. Pune iar pe cale semne să se vadă în orice loc, precum pus ai lui Israel norul și stâlpul de foc. Să nu apuce altă cale decât calea cea curată. Fă ca toți ai tăi să apuce calea cea adevărată. Căci din calea adevărată s-au desprins sute de căi, însă numai una e dreaptă pe care au umblat ai tăi. Numai una dintre toate e calea ce o să fie, doar o singură cărare duce către veșnicie. Veșnicie, țară sfântă, o, tu ceresc Canaan, ah, ne dor de-a tale plaiuri, ce-s dincolo de Iordan, să-ți văd slava minunată și Ierusalimul sfânt, construit cu străzi de aur, fără seamăn pe pământ, să-ți văd măreața splendoare, când sfârșit vei al tău plan, când îți vei chema poporul în cerescul Canaan. Pune iar pe cale semne să se vadă în orice loc, precum puse lui Israel norul și stâlpul de foc. Însă când sfârșești cărarea și cobori dealul în jos, vezi la capătul cărării că te așteaptă chiar Hristos. Amin. Domnul.